Înalt preasfințitul părinte Nifon, arhiepiscopul Târgoviștei, a sfințit astăzi Biserica Mănăstirii Sterea din Târgoviște, locașul de cult, monument de referință pentru arta țării românești din secolul al XVII-lea, ctitoria voievodului Vasile Lupu al Moldovei, a trecut, începând cu anul 2001, prin lucrări de consolidare și reabilitare, a fost restaurată pictura, s-a reconstruit stăreția și un nou corp de chilii, iar muzeul eparhial a fost restaurat în întregime. Foarte mulți credincioși au participat la slujba de sfințire și la Sfânta Liturghie, oficiată de înalt preasfințitul părinte Nifon, pe un podium special amenajat în curtea mănăstirii. Noi am sfințit astăzi Biserica Mănăstirii Stelea, care este simbolul culturii și spiritualității românești. La Mănăstirea Stelea s-au întâmplat lucruri minunate. Nu numai că este ctitoria domnitorului moldovean Vasile Lupu, așa cum am pomenit la Sfânta Liturghie pe ctitori, și în același timp a fost ctitorită o biserică așa de frumoasă pe locul unei alte biserici făcute de demnitarul sau spătarul Stelea, cu 100 de ani mai devreme. Ierarhul le-a prezentat credincioșilor broșurile Tinerii în comunitatea parohială și Cultul bisericesc, Descoperirea prezenței dumnezeiești în comunitatea de credință, ambele tipărite în câte 10.000 de exemplare. Înalt preasfințitul părinte Nifon a oferit starețului mănăstirii și mai multor preoți ordinul Sfântul Ierarh Nifon, iar diploma mitropolitană a fost oferită ctitorilor.